Bună ziua, sunt Mirela, administrator la Căminul de Bătrâni Armonia Park din Brăila. Vom discuta astăzi un aspect important care influențează direct sănătatea, timpul și stilul de viață al seniorilor care au nevoie de sprijin de specialitate, dar și al familiilor acestora. Aici depunem tot efortul să fim alături de rezidenți, îi îngrijim cu foarte multă implicare și facem tot posibilul ca viața lor să se îmbunătățească din prima zi. Însă, de multe ori, părinții și bunicii noștri ajung într-un centru pentru persoane vârstnice prea târziu, în ultimă fază, atunci când nu mai au energie, când boala a câștigat teren, când nu se mai pot bucura cu adevărat de ce poate oferi un astfel de loc. Și e trist. E trist pentru că un centru nu este doar despre îngrijire, un centru este despre viață, despre activități zilnice, despre mișcare, conversații, prietenii, despre sentimentul că aparții unui grup. Toate acestea contează atunci când omul are încă puterea să se bucure de ele. Nu așteptați ca părinții sau bunicii voștri să ajungă la capătul puterilor. Nu așteptați ca singurătatea sau boala să decidă în locul vostru. Oferiți-le această șansă cât încă mai pot râde, participa, lega prietenii și trăi frumos fiecare zi. Un centru pentru persoane vârstnice nu ar trebui să fie ultimul drum, ci o nouă etapă, una în care vârsta nu apasă, ci este trăită cu demnitate, activ și cu bucurie. Grija adevărată înseamnă prevenție, nu intervenție târzie.